Bună! Mă numesc Mihaela și o să vă prezint telefonul Lumia 800 pe care tocmai l-am primit pentru testare prin amabilitatea celor de la Nokia. Sunt nerăbdătoare să-l desfac. Trebuie să recunosc că din momentul în care am primit vestea că am fost aleasă unul dintre ambasadori, mi-am dorit un telefon culoarea turcoaz, e un telefon de fete, care arată superb. În cutie avem, evident, cărticelele, avem timp să le citim, o husă în culoarea telefonului, un detaliu foarte frumos din partea Nokia, încărcătorul, cablu de date care de altfel se conectează și la încărcător și o pereche de căști. O să deschid telefonul cât de repede se poate și să-l vedem ce știe să facă. Hai, drăguțule, Windows. Deja cunoscut Windows de pe calculatoare s-a mutat pe telefon. Întreabă de diferite setări. Evident, eu încerc să îl deschid cât mai repede posibil. Abia aștept să văd ce știe să facă. O să încercăm să vedem cum se aude în prima instanță. La primul contact, evident, va încerca să-și obțină propriile setări. Durează ceva, dar bănuiesc că de aici înainte se va deschide instant, așa cum mă aștept la un telefon deștept. Installing applications. Se simte foarte bine în mână. Carcasa de policarbonat chiar e un plus pentru telefoanele Nokia. Un design unic. Și a pornit. Primim și un mesaj de bun venit. Să-l auzim. Și tocmai am efectuat primul telefon, ceea ce înseamnă că am activat și cartela. Mulțumesc, o să revin cu review-ul despre telefonul primit pentru teste.